caz să revin acum în actualitate. Recent a venit la mine doamna, era într-o situație disperată. Am înțeles că era primul copil la o vârstă mai înaintată, peste 35 de ani, nu știu exact vârsta, dar știu că era un copil foarte așteptat. Era programată pentru cezariană pentru 14 octombrie, ziua Sfintei Parascheva, și la mine a venit pe ziua de 7 octombrie, pentru că la spitalul de Arș, unde a făcut 2 pansamente, am înțeles eu, i s-a spus că până la operația de cezariană nu se va vindeca, iar zonele care erau, nu i-a spus că sunt infectate, eu am văzut că erau infectate, dar i-a spus că acele zone de la poanie și deasupra cotului, acele se vor vindeca cu chirurgie plastică. Doamna era arsă pe o mână, de deasupra mâinii, pe la jumătate, până deasupra cotului, pe o circumferință, pot să apreciez, între 40 și 50%, iar pe cealaltă mână, din palmă până sub plica cotului, tot pe asemenea circumferință 40-50%. Când a venit la mine, era în jur de ora 1 la prânz și avea foarte mult bandaj, care era impregnat de acum, saturat cu plasma care se scursese din plagă. Am luat strat cu strat, dar nu smuls, cum se practică la spital. Eu scot pansamentele de pe plăgi, nu prin smulgere, eu fiind inginer constructor și cunoscând rezistența materialelor, știu să acționez prin forfecare. Deci eu dezlipesc stratul de pansament, trăgându-l radial, în același plan cu el, încât nu se smulge de pe plagă. Iar pansamentele, având acele ochiuri, țesătura fiind cu ochiuri, în momentul în care se rupe strat cu strat, se dislocă, atunci se rup și filoanele verticale, dintre care sunt formate din ce excretă plaga, și se rup acele filoane și nu mai se smulge și nu mai curge atâta sânge din plagă când se face un pansament și, bineînțeles, se evită și durerea respectivă. După ce am făcut primul pansament și i-a spus: doamnă, veniți mâine dimineața la 9 ca să urgentăm, să facem un pansament și dimineața și seara, ca să, până la naștere, să mai aveți măcar o mână, dacă nu pe amândouă, măcar o parte din ele. A venit doamna a doua zi dimineață și după ce am scos bandajele, am constatat că era epitelizată zona care nu era infectată. Adică a rămas manșete la poanie, la ambele mâini, și o zonă deasupra cotului. Și am pansat mai departe. În câteva zile s-au închis și plăgile care trebuiau să fie vindecate cu chirurgie plastică. Și în ziua când, pe 14 octombrie, a plecat de la mine la spital, cu amândouă mâinile vindecate, dar i-am aplicat un pansament la poanie ca să nu-i se pună branule când naște, pentru că pielea era foarte nou făcută și subțirică și m-am gândit să o protejez. Mi-era milă de ea să o înțepe. Această doamnă de aici era muncitoare la un liceu în București, femeie de serviciu. Și i s-a spus că trebuie amputate mâinile, că nu mai avea ce să facă. Și ea a zis că decât să fie amputate, mai bine rămâne cu ele așa, lopeț, până moare. Și a venit la mine și cu tratamentul meu s-a vindecat, se vede mâna fără să mai fie cu cicatrice. Aici este un caz foarte interesant. După cum vedeți, este un domn cu un spate enorm. Avea 1,90 m și foarte lat în spate. El avea diabet. Și cum era frig pe vremea noastră, înainte de 89, avea o bundiță pe el și probabil din ceva plastic.
și s-a așezat cu spatele la un reșton, în argaz. Și el a fost mândița. Și el s-a ars pe spate, el a crezut că se încălzește. Până când să-și dea seama, i-a ars spatele. Era internat la Spitalul Colțea, la chirurgie, secția de chirurgie. Și m-a chemat sora lui, trimisă de domnul doctor care îl trata, șeful clinicii de altfel. Dacă mi-aduc bine aminte, parcă Constantinescu îl chema. Și cu acceptul lui l-am tratat chiar în clinică. A fost invitat în clinică acolo și făceam tratamentul la patul din clinică, câteva, că după aia l-a externat și am continuat acasă. Ce se întâmplase? El având și diabet, deci diabetul a influențat formarea cicatricii. Și, bineînțeles, arsura de gradul 3, fiind arsură cu foc, care a afectat și hipodermul. Doctorii au încercat să cureteze, să decoperteze această cicatrice ca pe marginea pielea să tot crească. Și n-au reușit. Eu, când am început să aplic tratamentul meu, am aici poza etapelor intermediare. Am pornit de la o carapace de broască țestoasă de culoarea asfaltului. Aici se vede forma, consistență și dură ca asfaltul. Sub tratamentul meu s-a muiat și s-a decolorat și a devenit ca o blăniță de șoricel, murat. După aceea, etapa următoare este că se elimină, se cojește această zonă înmuiată și rămâne o plagă. Și zona următoare este când apare epitelizare. Epitelizare nu proliferată, aici are încă culoarea roz. Menționez că eu am ajuns la concluzia că și aceste zone trebuie tratate până când se albesc, pentru că există riscul recidivii cicatrice chiar pe zonele vechi. Și iată, aici este zonă vindecată, zonă decorticată, zonă înmuiată și zonă inițială. Iar aici este un detaliu ca să se vadă mai bine diferența dintre culori în cele 3 etape. Acest caz l-am primit, mi-aduce aminte de o întâmplare a vieții mele. Soțul meu, asta se întâmpla în 1982, a avut un accident de tren, în urma căruia a pierdut o treime din laba piciorului, sub roata trenului. Întâmplător, pe peron, era un domn cu numele de Tănase, care a reușit să-l smulgă de sub roată, pentru că, prinzându-i piciorul, îl antrena și îi pendea tot trupul. Dacă nu îl spulgea acel domn de pe margine, a avut prezență de spirit și l-a tras să repilea de sub roți. Când mi-a cerut mie ajutor acest domn, soțul meu era în spital. Eu trebuia să mă îngrijesc. Pe de o parte, copii acasă, servicii aveam, să mă duc la soțul meu la spital. Eram practic într-o imposibilitate de timp și de putere și de stare sufletească să mă mai ocup încă de un bolnav. Dar faptul că pe acest domn îl chema Tănase, am spus că nu am voie să nu ofer viață unui alt Tănase atâta timp cât un Tănase a oferit viață soțului meu. Și s-a vindecat domnul acesta, am continuat, s-a externat când era greu să merg la spital și mai erau seri când rămâneam să dorm la dânsii, pentru că nu mai ajungeam să dorm pe patul meu acasă. Domnul a suferit o arsură, a vrut să pui la loc un robinet care s-a defectat la calorifer.
Aici e bine lumea să fie atentă că sunt foarte proaste și să nu mai fac această imprudență. El fiind la etajul 2, presiunea la apă era de 4 atmosfere și jumătate. El a pus mâna să oprească jetul cu mâna, putea să-i secționeze apa, să formeze lamă de cuțiți, să-i taie mâna pur și simplu. Și a pus degetul mare pe robinet și a scos de pe mână ca o mănușă toată pielea. Nu știu cu soluția clasică cât ar fi suferit și prin ce ar fi trecut, dar m-am dus la el acasă, el fiind în Cârje, este nedeplasabil și l-am îngrijit. În 2 săptămâni s-a epitelizat, mai trebuie făcută recuperare pentru că a crescut pielea deasupra, venind celule sănătoase de pe margine, dar au acoperit de sub țesut strivit, tendoane presate la temperatură. Și eu mai fac o recuperare până când nu mai, și acum nu, e vorba numai de polici și de arătător, pentru că celelalte sunt absolut normal vindecate, dar în timpul tratamentului bolnavul meu nu știe ceea ce e durere, decât că simte o ușoară jenă, că altfel ar însemna să fie afectat sistemul nervos în zona locală, ceea ce ar fi fost de nedorit. Deci acesta este cazul cel mai recent, spectaculos, pe care îl pot povesti.